Pentru voi cei din zodia Capricorn, ce nu-ți spune, dar simte cu adevărat, voi ați dat peste o persoană care și-a construit un zid destul de gros, pentru că avem muntele, dar ați fost singura persoană care a venit cu cheia potrivită pentru inima acestei persoane. Ați deschis ceva ce era închis de mult. Inima acestei persoane e acolo, e plină pentru voi, dar nu a știut cum să o pună în cuvinte, să vă transmită lucrurile acestea. Pentru această persoană, emoțiile sunt foarte periculoase. Nu v-a spus că lângă voi se simțea în siguranță, pentru că nu știa dacă merită să se simtă așa, deci e posibil să fie vorba și de o persoană care are anumite frustrări. Ce simte cu adevărat? O iubire solidă, o iubire adâncă, dar foarte tăcută. Ce nu vă spune? Că în liniștea lui sau a ei încă speră că voi ați păstrat cheia inimii.